Ai simțit nevoia în toți anii ăștia să mergi tu la o școală de business serioasă în România sau în străinătate sau nu? Nu, Cu nuanțe deloc? nu. N-am avut timp. Pentru că odată tot ceea ce am învățat a fost de tip aruncă omul în apă ca să învețe să înnoate. Ori cel mai important lucru era să pui mâna pe monitor oficial, da? Și să încerci să așezi un business peste toată instabilitatea legilor și a modificărilor care se întâmplau zilnic în piața românească. Nu era timp de studiat, pentru că apăreau legi fără instrucțiuni de aplicare, da? Pe care trebuia să le aștepți. Mi-aduc aminte, la un moment dat a fost aveam de făcut un mare import, da? Și am plecat din centru și până am ajuns la Otopeni. Pe vremea respectivă, șeful vămilor era Nini Săpunaru, vorbim de anii 99, 2000, și când am ajuns în vame și ne-a zis, stai puțin, zice, uite, a sunat și a dat ordin verbal. Și ne-a spus, am scris de mână un noul regulament dat verbal la telefon de noul șef al vămilor. Vă dați seama că deci, pe o asemenea furtună, da, să ții corabia să nu se scufunde, era... Da, nu ar fi avut sens să faci școala de comandant, școala de pilot? Ca să o aplici unde? Pe o mare agitată. Păi era toate lucrurile pe care ți le poate inocula, ți le poate vinde, ți le poate da o școală, da? Se pot aplica unei economii predictibile, unei economii în care legile sunt aceleași de zeci de ani, cu foarte mici excepții, se mai întâmplă câte ceva. Bun, să zicem că în Europa țările au mai intrat în Comunitatea Europeană, sunt tot felul de acorduri din astea bilaterale sau care așează economiile occidentale pe un făgaș și ăla rămâne valabil ani de zile. Da? În vorbe puține, modelele care sunt predate la o școală de business nu au avut sens sau nu au sens în România? După părerea mea, foarte multă vreme, nu și-au avut rostul. Vorbeam mai de multă vreme despre modelele de manager, da? Este managerul de platou, managerul de criză, da? Și după părerea mea, la ora actuală, flexibilitatea în gândire și modul de a te poziționa și repoziționa pe piață în diferitele modele care ți apar pe nepusă masă în față, este, după părerea mea, mult mai eficient decât închistarea în niște șabloane pe care, după părerea mea, un model de ăsta de gândire importat le impune. Au venit vreodată la tine oameni subordonați, manageri sau angajați obișnuiți să spună vreau să mă duc și eu la un MBA în anii ăștia? Eu am investit pe diferite domenii în oameni pe care i-am trimis să învețe câte ceva. Dar în România, în România. Dar am investit în oameni ca să-mi rezolv probleme punctuale. Nu vorbim aici despre modul de privire a unui business global, de sus, prin care, să zicem că îți cunoști procesele în cadrul unei firme sau în cadrul unei organizații de la intrare până la ieșire complet. Nu. Am avut de rezolvat problemele, să dau un exemplu concret, da? De legalizare din punct de vedere Microsoft. Atunci am trimis oamenii să învețe să fac chestia asta. Trebuiau să învețe instalare, i-am trimis să învețe chestia asta și așa mai departe. Dar pe business? Pe business să mă învețe ce în România?
nu crezi în școlile de business românești în comparație cu cele din străinătate sau nicio școală din lume la momentul ăla n-avea ce să te învețe pe tine? Cred în continuare că la modul la care este condusă societatea, lucru care se răsfrânge clar în business și la modul la care cel puțin, și aici poate că e o problemă personală, eu vorbesc despre un serviciu pe care îl ofer pieței românești. Da? Import, prelucrez și mă adresez end-userului, utilizatorului final român. Și atunci modul de gândire al cumpărătorului român cu modul de trebuie să se regăsească într-un fel în ofertarea către român. Pentru că aici și ca să vă dau un exemplu, eu am avut mari probleme de a vinde ceva diferiților cetățeni străini obișnuiți cu un mod de a face comerț din Occident. În România, utilizatorul final român are o cu totul altfel de structură a gândirii. Asta este foarte clar și fără echivoc. De-a lungul ultimilor câțiva ani, da, societatea a început într-un fel sau altul să mai importe din modul de gândire și felul de gândire al celor din Occident. Au intrat mari lanțuri de magazine, au statutat un alt fel de retail și aici, da, eu vă vorbesc strict despre ce înseamnă lucru în IT și lucru, da, și lucru cu retailul de IT. Este evident că cei care lucrează la export și cei care încearcă din România să se alăture, să se lipească cu piața occidentală, să încerce să vândă acolo, încep să gândească într-un fel sau altul mai aproape de să se cupleze la modul lor de a gândi. Dar în momentul de față, în România, nu am avut clar nevoie de niciun model de MBA importat. Din ceea ce spui, înțeleg că începe să fie timpul pentru că se schimbă modelele, pentru că vine peste noi modelul de afară, pentru că oamenii au alte cerințe? Am deslușit un oarecare punct în care de inflexiune. Da, să zicem că există un punct de inflexiune. Și acum depinde foarte mult de ce vrea fiecare individ în parte. Pentru că a avea un MBA, în primul rând, și înainte de a face dovada a ceea ce știi, este o etichetă. Pentru diplomă? Clar. Este o etichetă. Dacă un angajator de top are de ales între 100 de oameni și din ăștia 110 au MBA, clar se va uita în momentul de față la cei 10 care au MBA și îl va chema la interviu pe cel care are această etichetă pusă. Pe bună dreptate sau se pierd niște oportunități? Clar, se pierd niște oportunități clare, dar oferta de forță de muncă la ora actuală fiind atât de mare, da? Să zicem că se statutează niște chei, zic eu, false de selecție. Și omul zice, bun, am 100 de ofertanți, aduc din ăștia 100 pe primii 10 care au MBA. De ce? Nu știu, poate că e mai inteligent, poate că e mai spălat în gândire, poate că are o viziune, eu știu, mai aproape de ceea ce vrem să importăm sau de unde vrem să ajungem. Și atunci zici, bun, hai să aduc, da. Cunosc oameni angajați în multinaționale pe baza multor diplome pe care le-au avut în spate și care după 6 luni au fost rejectați de organizație pentru că nu făceau față. Știu oameni al cărui CV este absolut impresionant, dar care în viața de zi cu zi, în practică, nu înseamnă mai nimic. Sunt convins
Și pentru că sunt legat oarecum de IT, nu știu decât exemple din IT, dar știu că Bill Gates nu are MBA, Steve Jobs nu are MBA, Steve Ballmer